Bună, dragi balanțe, aceasta este talarea voastră pentru luna martie. Să vedem care este energia generală pentru voi în această lună minunată. Regele de cupe. Ok, diavolul. Patru de săbii. Regele de monede. Regina de monede. Ok, trei cărți de oracol. Avem aici putere, naștere și pace și 5 de băte. Ok, un conflict. Poate că în această lună vei fi provocat de o persoană de același gen ca și tine. De exemplu, dacă ești femeie, de o persoană care este femeie sau dacă ești bărbat, de o persoană care este tot bărbat. Să aveți un conflict, simt așa un conflict aici, niște tensiuni. Două persoane foarte puternice care vor să aibă întotdeauna dreptate. Sunt mai multe persoane, de fapt, aici cu 5 de băte care nu se ascultă între ele. Întotdeauna, nu știu, ridică vocea sau ceva de genul. Deci, dacă ești în acest conflict, s-ar putea să ai nevoie de o pauză cu patru de săbi acolo, s-ar putea să. Nu știu, ar trebui să pui capăt acestui conflict cu diplomație, cu tact. Regina de monede de aici este o regină de monede. Poate că este un preț. Conflictul acesta are un preț la mijloc. Este o miză aici. Și fiecare dintre oponenți, competitori, vor să aibă dreptate. Vor să fie auzit. Și nu se ascultă între ei. Deci poate că în această lună ar trebui să asculți aceste persoane, poate cu care ai de-a face, ca să nu se ajungă la un conflict. Și e foarte interesant că aici avem pace. Deci să faci pace cu aceste persoane. Să deveniți, nu prieteni neapărat, dar să faceți un armistițiu, poate, sau să găsiți o cale de mijloc, să încetați un conflict, să îngropați acest război. Cu naștere, foarte interesant naștere. Poate să dați naștere unei noi relații, unei noi idei, unui nou început, ceva nou are dorește să apară de fapt. Și cred că în momentul în care nu o să mai existe acest conflict cu aceste persoane, o să ajungi la acest început. Ceva începe. Putere, clar, este o dorință de putere aici, de supremație. Cineva dorește să preia controlul, să preia conducerea și tu nu vrei asta. Te deranjează foarte mult. Poate într-o relație, poate cine știe la locul de muncă, în viața ta și așa mai departe. Tu ești în controlul vieții tale și tu poți să schimbi acest conflict, poți să dai naștere unui nou lucru, unui nou început și să alegi pacea. Oricum, ești sodia care se zice că își dorește cel mai mult acest lucru, pacea sau echilibru sau chestia asta, calea de mijloc. Cu diavolul poate ai de-a face cu o zodie de pământ, capricorn în mod special, taur, fecioară. Deci clar zodie de pământ aici văd, dar și zodii de apă, rac, pești, scorpion. Persoane puternice, mature, care doresc să aibă dreptate într-un anumit domeniu. Să vedem și alte cărți. Mai bine. La capitolul iubire. Capitolul iubire pentru voi în această lună. Avem aici alchimistul sau magicianul, împărăteasa. Împărăteasa, da? Luna și soarele, wow! Numai arcane majore. Dar avem și aici cavalerul de monede. Clar, dai naștere. Încep ceva nou, te-ai gândit la ceva, vrei să schimbi, vrei să ajustezi, vrei să transformi, alchimistul transformă, schimbă, creează și cu foarte frumos și cum împărăteasa aici dorește să creeze ceva, să devină mai creativ sau să dea naștere, din nou ideea de naștere cu această carte, naștere, să dai naștere unui lucru, poate chiar să întemeiezi o familie, de ce nu în această lună? Să-ți duci relația la un alt nivel, să cunoști o persoană mai stabilă, o persoană care să
Își doresc același lucru ca și tine. Acest cavaler de monede simt că ești mai mult tu. Dorești să împărtășești această iubire cu cineva, această oportunitate, ceva nou, cu soarele și cu luna. Foarte interesant, foarte frumos. Cred că vrei să ajungi la acest soare, la această putere, la această strălucire, la această bucurie, iluminare. Și cu luna să lași deoparte intrigile, de ce nu, disputele, conflictele sau nesiguranța. Secretele, misterele, lucrurile pe care nu le cunoști, nu le stăpânești, nu vrei să ai de-a face cu aceste lucruri sau le eviți sau le cercetezi mai bine și înțelegi mai bine o problemă, înțelegi mai bine un conflict în această lună. S-ar putea să fie și acest lucru, pentru că avem aici un coalchimistul, este cineva care se uită, cercetează, investighează, încearcă să găsească posibilități, infinite posibilități, oportunități și la capitolul iubire, clar, există și această variantă, mai ales la capitolul iubire, pentru că este vorba de iubire. Deci, partea asta sentimentală în această lună pentru tine cunoaște noi orizonturi, cunoaște, nu știu, o iubire, o poate renoiți o veche relație sau renoiți ceva sau refaceți ceva. Începeți ceva diferit de data aceasta la capitolul iubire. O dualitate aici, cineva e poate foarte diferit față de tine. Sau foarte complex, este cineva foarte complex, sau tu ești foarte complex și cauți această complexitate și în iubire și în relația ta. Dar este multă iubire aici, multă iluminare, multă bucurie. Deci o să-ți aducă foarte multă fericire relația ta sau partea sa afectivă în luna martie. Și cel mai probabil tu ai creat această posibilitate, tu ai creat această da, posibilitate, șansă de a simți aceste lucruri, de a ajunge să simți aceste lucruri. Poate ai de-a face cu un leu, cu cineva din zodia pești, din nou zodii de pământ, capricorn, fecioară, taur, dar și o altă balanță, de ce nu, sau, da, un taur. Poate ai de-a face cu aceste zodii în această lună. Să vedem pe partea profesională, partea carierei, ce cărți ai. Om de săbii, 10 de cupe, frumos. Avem din nou 5 de bâte. Da, cineva vrea să te provoace. Regina de săbii aici. Cred că e energia ta mai mult asta. Și valetul de bâte, frumos. Ceva la început de drum. Cu 8 de săbii, poate că nu ești, nu realizezi anumite lucruri, poate îți dorești să începi ceva nou, dar încă nu. Mai așteaptă, mai gândește-te la ceea ce te preocupă pe partea profesională, încearcă să mai investighezi, să mai cauți, să mai cercetezi, să mai investești energie, timp în acel proiect, pentru că încă nu ești sigur sau nu vezi atât de bine anumite lucruri. Sau poate că tu te limitezi într-un fel sau altul, poate te limitezi într-un fel, da, poate te limitezi la anumite lucruri. Cu 5 de bâte, foarte interesant. Poate că se implică foarte mult și familia pe partea profesională la tine. Cu 10 de cupe, 5 de bâte, poate cineva încearcă să te provoace, să... Cineva te provoacă foarte mult să discuți, să ieși în evidență, să vorbești. Ești foarte provocată în această lună să vorbești, să comunici, să ieși în evidență, să... Da, să comunici pur și simplu, să spui ceea ce ai de spus, pentru că vei avea parte de multe beneficii, așa simt. Multe, multe beneficii și cu 10 de cupe și cu soarele aici. Și cu regina de monede, frumos. Este un premiu la mijloc. Simt așa că este un premiu. Este un câștig. Nu neapărat financiar. Da? Deci nu neapărat financiar. Este un premiu. Sau o dorință care se poate îndeplini în această lună dacă ești perseverent. Ai naștere, da? Cu naștere aici începe ceva nou. Ceva la care te-ai gândit, ceva ce-ți dorești. Poate să aduci pacea în viața ta, e ceva care îți oferă foarte multă pace, foarte multă liniște. Deci încearcă să comunici, să fii direct sau directă. Regina de săbii. Poate o să ai de-a face cu această regină de săbii. Clar, zodii de aer aici, cum am și zis, o altă balanță sau vărsător sau... Vărsător sau gemeni, în mod special gemeni sau vărsător.
persoane destul de directe. Da, cineva își dorește poate și un conflict aici sau e cineva competitiv, te stârnește. Nu pot să zic neapărat într-un mod pozitiv sau negativ, ambele cam așa. Și parcă accepti un duel, nu știu, e ceva aici, o miză, un câștig, o competiție care trebuie să fii destul de perseverent. Și alte mesaje importante, ok, 7 de săbii, da, 7 de săbii din nou, 8 de monede, lumea. Și avem valetul de monede și 6 de bute, frumos. Deci e un câștig. Am zis că e un câștig, da? E vorba de o miză, de un câștig, de o reușită la mijloc. Ceva se termină în sfârșit, poate trebuie să pui capăt acestui conflict în sfârșit, acestor persoane care poate sunt mincinoase, care, da, poate ai de-a face cu ele, având în vedere că avem 5 de bâte, de 2 ori, deci s-ar putea să ai de-a face cu aceste persoane care sunt foarte lăudăroase, poate foarte vocale, nu țin cont de părerea altora, de ce nu? Da, clar, cu 5 de bâte, oameni care nu se ascultă între ei, deci această lună probabil trebuie să te confrunți cu aceste persoane odată pentru totdeauna sau ceva de genul. E multă muncă la mijloc sau probabil ai muncit foarte mult la ceva, poate la aceste relații, poate la viața asta pe care o ai, dar în continuare trebuie să perseverezi pentru că ești aproape de câștig, ești aproape de reușită cu 3, cu 6 de bâte, clar, și cu valetul de monede. Din nou, valetul de bâte, deci e un capitol. Simt că este un capitol care se termină un capitol de foarte mult timp, poate pe partea asta de relații, într-un fel și relații, dar și în general viața. S-a afectat în general viața. Și totodată trebuie să te orientezi către ceva nou, mai ales pe partea profesională, că avem aici valetul de bâte și valetul de monede, pentru că ceva se termină și trebuie să te orientezi către ceva nou. Ceva nou vine în viața ta și văd că investighezi, ești atent, te uiți, urmărești, vezi ce și cum. Poate această relație te poate ajuta într-un fel să-ți ofere stabilitate financiară, să te ajute să ajungi la acea abundență în viața ta. Dar clar, este vorba despre un câștig la mijloc în această bătălie, în această competiție, pe care o să îl ai, o să câștigi o victorie. Și trebuie să rămâi exact așa cum ești tu. Deci sunt două persoane foarte interesante, frumos. Doi învingători, dar e un învingător aici, o imagine de învingător, cineva care iese dintr-o luptă și se duce către ceva nou, către un alt tărâm, către un alt orizont, ceva nou, te așteaptă, clar. Dar trebuie să pui capăt unei dispute sau în orice caz. Și cu diavolul aici, interesant. Deci poate e ceva toxic într-un fel sau altul. Dar ceva ce a apărut ca o zonă de confort. Acum nu mai trebuie să fie așa. Cam atât am pentru tine. Îți doresc o lună extraordinară. Îți mulțumesc că te-ai uitat. Noi ne revedem data viitoare. Pa!